Casa este spațiul în care ne trăim cel puțin o treime din zi. Este locul pe care, când ne gândim la el, îl asociem cu familie, cu zi de zi, cu odihnă sau, din contră, cu responsabilități și rutine. Suntem încurajați adesea să facem din casă acasă. Ce înseamnă asta mai exact? Ce definește acasă pentru fiecare dintre noi și cum alegem casa care ne va deveni în final acasă? Așadar, în acest prim episod din seria organizată în colaborare cu Storia.ro, parte din campania Dă-ți timp să-ți găsești casă pe Storia.ro, deschidem subiectul procesului alegerii casei perfecte, prin a înțelege mai întâi de toate cum alegem în general. Deci, Paul, cum se fac alegerile în capul nostru? Cine ce rol joacă? Ce mult mă bucur, deci am un super entuziasm legat de tema asta pentru că combină două pasiuni de ale mele, pe de o parte neuroștiința și pe de altă parte subiectul imobiliarelor care mă preocupă de mulți ani. Deci de-abia aștept să povestim despre cum luăm decizii. Și ca să înțelegem mai bine cum luăm decizii în general, nu doar în contextul căutării unei case, trebuie să înțelegem un pic mai bine arhitectura noastră cerebrală. Creierul uman, dragilor, e alcătuit într-o structură stratificată așa de jos în sus și o să începem cu prima parte. Dacă vă puneți mâna, dragilor, la ceafă și vă focalizați atenția cu precădere pe ce e deasupra ei, unde se leagă șira spinării de creier, prima bucată numită trunchi cerebral e o structură foarte primitivă care are sute de milioane de ani și care se ocupă cu cele mai de bază funcții ale noastre, să respirăm, să ne bată inima, să ne reglăm temperatura, echilibru și așa mai departe. Partea asta, în procesul decizional, participă cu niște impulsuri foarte, foarte de bază și foarte puternice, de tipul văd ceva bun pentru supraviețuire, du-te înainte, văd ceva periculos pentru supraviețuire, îndepărtează-te. Și o să elaborăm mai mult în curând. A doua structură, care se numește și creier mijlociu sau sistem limbic sau creier paleomamalian, noi o să-i zicem sistem limbic, că e cel mai simplu. Structura asta e undeva în mijlocul creierului nostru, e următoarea din perspectivă evolutivă ca dezvoltare și are niște sute de milioane de ani, mai tânără decât trunchiul cerebral, dar totuși foarte bătrână și ea, sute de milioane. Și sistemul nostru limbic e poate că cel mai important hub sau cel mai important centru sau nucleu în procesul decizional, pentru că acolo sunt procesate, generate și, generic vorbind, e locul unde se procesează emoțiile. E creierul nostru emoțional sau social, vechi de sute de milioane de ani, care împreună cu trunchiul cerebral, cu partea despre care am vorbit mai devreme, regiunile astea știu să ne dea impulsuri emoționale de bază. Regiunile astea două comunică cu precădere cu noi, cu stări și senzații. Ele n-au funcții verbale. Și acum, a treia regiune, care se numește creier neomamalian, neocortex sau izocortex, sunt mai multe denumiri, dar noi o să rămânem la neocortex, de dragul simplității. Dragilor, asta este cea mai tânără. Primele versiuni de neocortex au niște milioane de ani în comparație cu sute de milioane de ani, cum au celelalte două regiuni, iar al nostru, al speciei noastre, Homo sapiens, pentru că a căpătat o structură foarte importantă numită cortex prefrontal, exact ce aveți în spatele frunții. Dacă ați pune mâna pe cap, ce e în spatele frunții e cortexul prefrontal și regiunea asta care nouă ne permite toate funcțiile abstracte și complexe de care sunt capabili oamenii, cum ar fi gândire abstractă, luat decizii cu multe variabile, capacitatea de a simula viitorul, empatie, moralitate, inhibiție, care e super importantă într-un proces decizional, să poți să-ți inhibi pornirile emoționale. Cortexul ăsta prefrontal are câteva zeci de mii de ani, undeva între 50 și 70 de mii de ani. Deci, în esență, în capul nostru, ca să introducem acum și o metaforă pe care noi o apreciem foarte tare, un neurocercetător numit Jonathan Haidt a propus așa, că primele două structuri, trunchiul cerebral, sute de milioane de ani, plus sistemul limbic, sute de milioane de ani, de aici încolo noi o să le numim elefantul. Elefantul e bătrân, e puternic, e orientat către supraviețuire și funcții de bază și comunică cu noi cu precădere cu stări și senzații pe două mari linii. Vede ceva bun pentru supraviețuire, zice du-te către, încearcă să mai obții chestia asta
vede ceva rău pentru supraviețuire în mediu, ne dă un sentiment de îndepărtează-te, ține-te la distanță, pleacă de aici. Ăsta e elefantul care corespunde primelor două regiuni. Și peste elefanțel, acum aproximativ 50-70 de mii de ani, când s-a dezvoltat cortexul prefrontal la sapiens, la specia noastră foarte puternic, Hyde propune că a apărut un călăreț. Călărețul este mintea noastră rațională, capabilă, dacă vreți, de vorbire, gândire abstractă, inhibiție, moralitate și, în esență, toate trăsăturile, cognitiv vorbind, care pe noi ne fac oameni. Și e foarte important, dragilor, să știți că toate deciziile pe care le iau oamenii sunt luate de echipa asta de călăreț și elefant, unde, i-aș întreba pe colegii mei, dacă elefantul are sute de milioane de ani și călărețul în forma lui finală are câteva zeci de mii de ani, cuvântul căruia din ăștia doi credeți cântărește mai greu? Aș zice elefant. Elefantul, clar. Fără drept de apel. Deci, asta e realitatea neurobiologică pe care oamenii o trăiesc. Noi suntem de sute de milioane de ani emoție și cogniție binară. Bun pentru supraviețuire mai obține, rău pentru supraviețuire îndepărtează-te. Și doar de zeci de mii de ani avem, în termen de aparatură cerebrală, o structură care ne permite discernământ, capacitatea de a ține cont de viitor, cum de pildă în decizii imobiliare e esențială treaba asta, inhibiție, moralitate, empatie, care iară ne permite de pildă să ținem cont și de dorințele partenerului de viață în efortul de a căuta o proprietate și așa mai departe. Asta e realitatea sistemelor decizionale din capul nostru, echipa călăreț-elefant, fundamentată în arhitectura noastră cerebrală. Deci, Paul, înțeleg că aceste două sisteme au evoluat practic fiecare cu rolul lui diferit. Și aș vrea să te întreb, ca să mă asigur că înțeleg eu cât mai bine, care sunt niște diferențe concrete, aplicabile între cele două structuri? În primul rând, pentru cei care sunt curioși să aprofundeze și să descopere mai în profunzime sistemele astea două decizionale, recomandăm foarte tare munca făcută de Daniel Kahneman, care e un psiholog care a luat premiul Nobel pentru economie, demonstrând că toate deciziile pe care noi le luăm sunt luate de echipa asta, unde cuvântul mai greu sau cuvântul prim îl are elefantul. Și acum hai să vorbim concret diferențe pe care le experimentăm și care ne afectează în efortul sau procesul de a ne alege o casă. Prima diferență importantă, dragilor, e următoarea. Călărețul operează cu probleme complexe, în timp ce elefantul operează cu probleme simple. Ce înseamnă simplu, ce înseamnă complex? Simplu înseamnă că eu în momentul în care intru într-o proprietate pe care consider să o achiziționez sau să o închiriez, structurile astea primitive pe care noi le numim elefant, or să-mi dea instantaneu un feeling, o senzație. Dacă îmi place ce văd și zic, mamă, ce mișto e aici, sau respectiv dacă dic, oh, Doamne, unde m-a adus? Dacă lucrez de pildă cu un agent. Aceeași senzație o avem și când ne uităm la poze. Când intrăm pe un site și ne uităm la un catalog cu anunțuri, în momentul în care vedem un anunț, instantaneu primul sistem decizional o să dea un impuls, îmi place sau nu îmi place, du-te către, dă click, uită-te la mai multe poze sau îndepărtează-te. Când spunem călărețul, contrapartida, celălalt jucător din echipa asta, e capabil de a opera cu probleme complexe. Ce înseamnă asta? Înseamnă că eu, de exemplu, dacă știu că am nevoie de un apartament pentru familie, vorbesc acum de cazul meu, și văd un anunț cu un apartament foarte frumos, într-o zonă care îmi place, cu geamuri mari, cu toate lucrurile de care elefantul meu e atașat emoțional, eu să-mi apară instantaneu un sentiment de mamă, ia-l pe ăsta. Dar în momentul în care intră în scenă și călărețul cu capacitatea lui de a se uita la probleme în complexitate mai aprofundată, mai mare, pot să-mi dau seama că, băi, are 2 camere în loc de 3. Ție îți trebuie minim 3 dacă vrei bebeloi. După care, e mai departe decât ai nevoie față de orice mijloc de transport în comun. O merge tu mult cu mașina, dar nu se știe dacă treaba asta va mai fi valabilă și în 10 ani. Și acum ajung la a doua diferență pe care exemplul ăsta mi-a ridicat-o la fileu. Elefantul este blocat în prezent, deci primele două structuri operează cu prezentul imediat, cu sentimentele și senzațiile din prezentul imediat, în timp ce călărețul are capacitatea de a simula viitorul, de a construi modele abstracte, mental, despre viitor. De ce e asta foarte important, iar într-o decizie imobiliară? Pentru că în momentul în care vezi o proprietate care nu te inspiră în prezent, elefantul o să zică îndepărtează-te.
Dar dacă proprietatea aia e tot ce-mi doresc eu, dincolo de faptul că n-are finisaje și arată un pic cam deteriorat în interior, dacă îmi dau timp și reușesc să mut energia și la călăreț, deci practic să îl las și pe el să participe la decizie, călărețul, sistemul decizional numărul 2, poate să-mi spună, stai mă puțin, cu o investiție de 10% din valoarea proprietății ăsteia, tu poți să faci casa asta un loc foarte locuibil, ba poate chiar foarte fain, și are niște avantaje pe care alea care sunt deja finisate fain nu le au, cum ar fi poziția sau faptul că are tavanul înalt, că e o casă interbelică, cum de pildă am eu o afinitate emoțională pentru ea. Deci am zis două diferențe. Călărețul știe să opereze cu probleme complexe și cu viitorul, elefantul operează cu probleme simple, îmi place sau nu îmi place, vreau sau nu vreau, și este blocat în prezentul imediat. Astea ar fi două dintre ele. Mai aduc în discuție încă două care sunt foarte importante în procesul decizional și după aia o să luăm și niște exemple. A treia diferență importantă între aceste două sisteme decizionale este că elefantul are înclinația, când e expus la o decizie, să cântărească mai greu informația negativă. Călărețul are înclinația să țină focusul atenției pe pozitiv. Deci, când intrați într-o proprietate sau când vizionați anunțuri și vă vin cu ușurință multe argumente în minte cu de ce proprietatea aia nu e un loc ok, ăla e elefantul care participă și care scanează în mod biologic la toate mamiferele după amenințări. În momentul în care văd ceva ce nu-mi place, informație negativă, dar observ un gând din registru, băi, într-adevăr, e un pic cam deteriorat aici, nu știu, peretele, dar cred că dacă aș face o investiție acolo și dacă aduc echipa cu care am lucrat și în ultima parte unde m-am mutat, ar putea să o rezolve în 2 săptămâni. Aici, vedeți, focusul a fost pe informație pozitivă și a intrat în schemă sistemul decizional numărul 2. Ăsta m-a evoluat, care a zis, băi, într-adevăr, e ceva ce ne deranjează în prezent, elefantul ai dreptate, dar o putem rezolva. De ce e important să știți asta? Pentru că creierul uman are o hibă de proiectare care vine din faptul că noi am trăit sute de milioane de ani toate mamiferele în medii care încercau să ne omoare fizic, deci în medii amenințătoare fizic, care a dus la următoarea disproporție, și anume, creierul nostru, dragilor, la stimul egal, câștig $500, pierd $500, cântărește pierderea, respectiv informația negativă, de 3 ori mai puternic. Asta în psihologie se numește negativity bias. De ce e important să știți asta? Este că dacă luați decizia la cald, ați vizionat mai multe proprietăți sau ați văzut mai multe anunțuri împreună cu partenerul de viață sau singuri, înclinația noastră biologică e când vedeți ceva ce vă supără, creierul o amplifică de 3 ori mai tare, pentru că în trecutul nostru evolutiv asta ne-a ajutat să supraviețuim. E foarte înțelept și foarte important să încercați în momentul în care luați decizia, să lăsați un pic de timp să treacă și să încercați să revizitați opțiunea respectivă la rece. Adică în momentul în care și călărețul poate să participe și să spună, bă, într-adevăr, e mai departe de metrou decât ne doream, dar uite că e un autobuz în zonă, să poată să mute focusul și pe pozitiv. Are sens până aici? Are foarte mult sens. Ultima diferență între ăștia doi, călăreț-elefant, pe care simțim să vă aducem în discuție, este că elefantul este automat, adică are înclinația să producă efecte pe pilot automat în momentul în care vede ceva care îi place, apare o senzație instantaneu. În timp ce toate lucrurile pe care le face călărețul, a lua în calcul viitorul, a vedea zonele de gri, adică problema în toată complexitatea ei, a pune focusul pe pozitiv acolo unde e mult negativ ușor de văzut, necesită autocontrol. Deci, dragilor, sistemul decizional numărul 2, și îi zicem 2 pe lângă călăreț că e la mai nou, elefantul e sistemul 1 că e primul, e cel mai bătrân, să și dezvoltă primul la oameni, este automat, călărețul e controlat. Asta mai aduce după sine o diferență importantă de avut în minte, și anume, în momentul în care elefantul e foarte încântat de ceva, și acum am să vă dau un exemplu personal. S-a întâmplat anul trecut că eu și Alexandra, soția mea, aveam birou închiriat undeva foarte aproape de zona unde locuim și anul trecut, 2020, a fost pentru noi un an provocator din multe puncte de vedere. Dar, la începutul anului, înainte să înceapă pandemia,
noi ne-am pus problema biroului ăstuia în felul următor. Proprietarul cu care agreaserăm că putem sta acolo oricât avem nevoie, Alex avea cabinetul de psihoterapie acolo, iar eu aveam spațiu pentru training și coaching, ne-a dat un mesaj în timp ce eram în vacanță la munte în care ne-a anunțat că el vrea să vândă proprietatea. Moment în care elefantul meu a avut o mică deturnare emoțională, m-am enervat pentru că inițial înțelegerea fusese că putem sta oricât în chirie, motiv pentru care agreasem să fac niște investiții în spațiul respectiv. Și când am primit mesajul, impulsul meu emoțional, și dacă zic impuls emoțional, care din ăștia doi, din cele două sisteme decizionale a participat? Elefantul. Exact. Impulsul elefantului meu a fost să-l întreb, ok, câți bani vrei pe spațiul ăsta? Cu gândul că poate reușim să-l luăm noi, oricum având nevoie de birou, asta era înainte să vină pandemia, și cu gândul că poate o rezolvăm mai simplu așa, nu ne mai mutăm, reușim noi să preluăm spațiu. El mi-a licitat o sumă care era semnificativ mai mare decât eram eu pregătit să dau pe un birou, dar acum vreau să vă descriu contextul în care eram atunci. Aveam o problemă de sănătate în familie între noi doi, fără să intru multe detalii, care cerea să nu prea punem stres, să nu punem multă presiune pe noi. Iar în capul meu, faptul că eram deja acolo, făcusem o investiție. Mutarea biroului presupunea mult stres și căutare într-un an în care eu nu mai aveam aproape nicio zi liberă de investit în astfel de căutări. Aveam problema de sănătate care cerea să avem cât mai puțin stres pe noi, plus o nevoie foarte puternică a Alexandrei de a simți stabilitate profesională, să nu se trezească în situația în care nu poate să-și țină sesiunile de terapie pentru că n-are spațiu. Și toate astea au culminat emoțional în a spune da la suma pe care ne-a propus-o tipul ăsta, proprietarul, fără niciun fel de cercetare. Că nu m-am uitat la prețul proprietăților în zonă, am zis da direct. Singura notă de subsol a fost că vreau să-i plătesc în 2 rate. Eu am vrut să fac o achiziție fără credit și am zis, băi, nu pot să-ți dau toți banii ăștia odată, dar dacă ești dispus să îți plătesc jumatea cu jumate la anul, mergem înainte. Și acum, dragilor, vreau să vă descriu ce s-a întâmplat în continuare. Emoțional, încă de la bun început am simțit că decizia asta îmi rezolvă probleme și e bună, dar am avut o strângere de inimă în sensul că eu nu prea eram pregătit să dau suma asta cu relativ multe zerouri pe un birou, noi ne deținând încă o proprietate în care să locuim. Stăm în apartamentul în care locuim cu chirie și parcă în ordinea priorităților mele mai degrabă aș fi cumpărat o casă în care să locuim noi și să țin birou închiriat. Dar am zis ok, hai că rezolvă multe lucruri fără să mă gândesc mult, focus pe prezent, focus pe ce am simțit și focus pe evita durere, pe informație negativă, să nu încep căutările, să nu încep mutarea, să nu punem stres și presiune pe noi într-un an dificil. Partea interesantă a fost următoarea. La un moment dat, de curiozitate, am zis hai să și chemăm pe cineva care să evalueze proprietatea asta. Și când a venit persoana care a evaluat-o, un expert imobiliar, ne-a spus că noi eram pe punctul de a da cu 50.000 de euro în plus, pe lângă costul pe care l-aveam de dat. Deci că, practic, am zis da la o ofertă care era cu aproximativ 50.000 de euro mai mare decât prețul pieței în zona respectivă. Moment în care m-am simțit oribil, vă dați seama. Am zis, zic, Doamne, ce prostie am făcut. Noi nu semnaserăm acte sau alte lucruri, dar cuvântul meu pentru mine contează mult și mi-aduc aminte că Alexandra m-a și întrebat. Băi, mai mergem înainte? Și eu am zis, bă, dacă am zis că facem, hai să facem acum. Ne rezolvă în continuare problemele, nu mi se pare corect, dar asta e. Norocul, în exemplul ăsta în care la noi numai elefantul a participat la decizia asta, deci n-am cercetat înainte, n-am avut focus pe a vedea perspectivele pe termen lung, n-am luat în calcul că consum toate economiile în investiția asta care nu era neapărat cea mai importantă. Finalul e fericit într-un fel pentru că proprietarul s-a răzgândit în sensul că și-a dat seama că el nu vrea să accepte bani în 2 rate, cum propuseserăm inițial, și a spus că nu putem continua înțelegerea pentru că el are nevoie de toți banii anul ăsta, adică anul trecut. Moment în care vă dați seama ce ușurare emoțional vorbind a simțit elefantul meu când am scăpat de greșeala asta, dar ăsta e un exemplu clasic din practica mea, din ce am trăit pe propria piele, de ce se întâmplă când la o decizie importantă participă doar elefantul.
și călărețul, în cazul nostru, a venit mult mai târziu cu analiza, cu cercetarea, cu luat în calcul planurile pe termen lung și așa mai departe. Ideal e ca decizia asta să fie luată în echipa călăreț-elefant și preferabil nu dăm răspunsuri înainte de a fi analizat cu ambele sisteme decizionale ce avem de luat în calcul. Noroc cu călărețul proprietarului, aș spune, Paul, că s-a hotărât el. Mai precis, nu zici rău, Luci, e noroc cu elefantul proprietarului, pentru că și la el a fost o nevoie emoțională. De ce n-a vrut banii în rate? Pentru că vroia să cumpere ceva în 2020, anul trecut. Deși la el a fost focus pe prezent și vreau plăcere imediată, și de asta a zis nu la ceva, că asta mi s-a părut cel mai ironic până la final, că el în continuare are apartamentul ăsta la vânzare, pentru că evident nimeni n-a vrut să-i dea suma la care eu spusesem da. Dar iată, au fost două decizii luate de elefant și noroc că elefantul lui a avut ultimul cuvânt de spus și m-a salvat pe mine, dar asta a fost situația acolo. Care au adus tranzacția la zero până la final. Aș vrea să dau și eu un exemplu, tot decizie luată de elefant, la mine e tot din încântarea elefantului, dar mai degrabă cu final fericit și nu pentru că s-a anulat tranzacția. Ia să vedem. Exemplul meu e așa, eu locuiesc cu chirie, nu sunt proprietar, iar când m-am mutat în spațiul în care locuiesc acum, eram în căutare de, știam că trebuie să bifeze 2 camere, sau mi-aș fi dorit să bifeze 2 camere, respectiv o zonă centrală care să-mi fie accesibilă cu ușurință către mai multe zone din București. Și am intrat în spațiul pe care îl locuiesc în momentul ăsta, care era o garsonieră, deci era mai mic decât ce mi-aș fi dorit eu, însă mi-a plăcut. Ăsta a fost un sentiment, am simțit. Asta, când zicem mi-a plăcut, vorbim despre sistemul numărul 1, emoția, respectiv elefantul. Exact, și nici nu mi-era foarte clar la momentul ăla de ce. Doar vreo 2 săptămâni mai târziu, eu am luat decizia în 2 zile atunci, deci după ce mă mutasem, a făcut, cred, călărețul meu conexiunile și și-a dat seama că ce-i plăcuse la momentul vizitei a fost că era luminos, era multă lumină caldă în apartament, lucru pe care eu nici măcar nu știam că îl valorific în vreun fel pe plus. Și atunci întrebarea mea vine, călărețul ăsta nu ia tot sau ia tot timpul deciziile în defavoarea noastră? Nici unul, nici altul nu le ia neapărat în defavoare. Ce e important să vă luați din prima noastră conversație pe subiect e că ambii participă. Unul are un cuvânt mult mai greu de spus pentru că e impuls emoțional, e senzație de moment, cu focus pe a obține gratificare sau rezultate în prezent și simplificând realitatea, deci fără să vadă multe zone de gri, ăsta e elefantul. Și aici e hiba. Foarte mulți oameni, de pildă, iau decizii exclusiv cu elefantul. În cazul tău, Luci, e o situație fericită că decizia pe care ai luat-o cu elefantul s-a dovedit a fi una care a avut și sens ulterior pentru tine. Adică și când a participat sistemul 2 călăreț, în continuare lucrurile care te-au bucurat erau acolo. În cazul meu, a fost luptă între ăștia doi. Eu dacă aș fi luat decizia rațional, adică dacă stăteam un pic să calculez, să mă uit la prețul proprietăților în zonă, să nu țin cont de faptul că investiserăm deja, 2 sau 3 mii de euro într-o proprietate care valora sute în situația respectivă, acolo, rațional, era de la bun început să spun nu la prețul pe care l-a ofertat proprietarul, să spun sub nicio formă eu nu pot să vă dau banii ăștia. Dar dorința de a scăpa de căutare, faptul că eram atașat deja de loc, faptul că era foarte important în contextul problemei de sănătate să nu punem extra presiune pe noi, mixul între factorii ăștia emoționali la mine a dus într-o decizie de impuls, de moment, pe care după aia a trebuit să o corecteze călărețul. Din fericire a corectat o situație concretă în care m-am regăsit, respectiv răzgândirea proprietarului. Dar exemplul meu e de așa nu. Nu e inspirat la genul ăsta de decizie să o faci la impuls. Exact în linie cu ce ne spun și prietenii de la storia.ro, e bine să-ți dai timp în genul ăsta de discuții, pentru că atunci când ne dăm timp, dragilor, sângele și oxigenul merg la cortexul ăsta prefrontal, merg la călăreț, care e în esență cea mai isteață parte din mintea noastră. E cea mai capabilă să ia decizii cu multe variabile. Locație, rezistența blocului, probleme cu actele, fac credit sau nu fac, investesc din economii, cât îmi permit să întind cearșaful și așa mai departe. Paul,
Cred că ar fi interesant să ne spui ce înseamnă să lucreze în echipă călărețul cu elefantul în momentul în care ne decidem să investim într-o casă sau să căutăm o chirie. Păi, chit că vorbim de investiții imobiliare, chit că vorbim de decizii în general, o bună conlucrare între călăreț și elefant ar arăta cam în felul următor. Primul lucru pe care vă încurajăm tare de tot să-l descoperiți despre voi înși vă, dragilor, este să vă dați seama care sunt nevoile și sensibilitățile voastre emoționale pentru a nu le pica în plasă și a nu lua decizii ghidate exclusiv de ele. Adică, eu, de exemplu, știu despre mine că sunt înnebunit după case cu tavan înalt și geamuri mari, cum sunt astea interbelice, că îmi place mai degrabă feeling-ul ăsta vintage, parchet și așa mai departe. Și atunci eu când ajung în genul ăsta de proprietăți sau când văd genul ăsta de proprietăți, case vechi, arhitectură de un anume fel, eu am un impuls emoțional să zic da, hai să luăm, hai să închiriem, hai să mergem acolo și zic asta dintr-un istoric personal de a fi locuit în 13 ani în 11 chirii. Adică am schimbat suficiente case și ăsta e un lucru util de știu despre tine. Care sunt butoanele emoționale, ce te încântă foarte tare, din două puncte de vedere. Odată ca să-ți dai seama după ce e important să te uiți, deci care sunt lucrurile nenegociabile pentru tine, cum ar fi în cazul meu că trebuie să aibă ferestre mari și luminoase. Sub nicio formă n-aș închiria sau cumpăra o proprietate care n-are elementul ăsta bifat. Dar doi, și ca să mă prind când sunt mai sensibil emoțional în a lua o decizie irațională. De exemplu, să-mi dau seama că ia uite ce mansardă frumoasă care are fix parchet și geamuri mari și cum îmi doresc eu și un balconaș care vede apusul. Eu aici descriu toate lucrurile importante pentru mine. Fără să-mi dau seama și să conteze, să iau un calcul serios că bă, stai puțin, e într-un bloc care stă să se dărâme sau e într-o casă veche, pe o stradă unde nu pot să parchez și eu folosesc mașina zilnic. Și atunci, primul pas de ce să-ți cunoști sensibilitățile emoționale, pe de o parte să nu le pici în plasă în a lua decizii de impuls, pe de altă parte ca să știi ce contează cu adevărat, iar apoi e bine să luăm un pic de distanță de la decizia respectivă, e vorba asta sleep on it, adică lasă o noapte să treacă, vezi cum te simți a doua zi, vezi cum te simți când și conversezi cu cineva despre asta. Fii deschis la argumentele cuiva care are sensibilități emoționale diferite, cum e într-o relație de cuplu, de pildă, pentru că omul ăla s-ar putea să-ți dea o perspectivă mult mai rațională. El neavând atașamentul emoțional pe care l-ai tu față de geamuri, tavan, apus sau mai știu eu ce, argumentele ăluilalt nu sunt neapărat opoziționale. Când îți spune, băi, eu nu știu, eu zic totuși să ne gândim că s-ar putea să fie complicat cu parcarea sau uite, drumul până la metrou pare că trece într-o zonă unde nu știu dacă copilul ar putea să meargă singur. Deci nu e de dat la o parte niciunul dintre ei. Cel mai bine e, numărul 1, să ne dăm seama ce contează emoțional, să punem asta pe listă și să ținem cont de ele, dar să nu luăm decizia exclusiv în funcție de ele, după care să lăsăm călărețul cu ale lui funcții, autocontrol, capacitatea de pildă de a opera cu probleme complexe și capacitatea de a ține cont și de viitor, lucruri care nu se văd în prezent, dacă pe acolo se mai dezvoltă zona, dacă o să-mi apară un bloc în față, dacă apusul pe care eu acolo prețuiesc s-ar putea să devină invizibil într-un an, doi când mi se ridică o casă lângă și așa mai departe. Și în această echipă să luăm decizia finală, ținând cont și de ce contează emoțional pentru noi, dar ne lăsându-ne pradă exclusiv argumentelor emoționale. Eu aici am un exemplu, Paul. Cred că un exemplu bun în care echipa asta Călăreț Elefant a fost fructuoasă în a lua o decizie imobiliară bună. Acum câțiva ani aveam un teren în centrul Sibiului și terenul respectiv mă preocupa și pe mine și pe Dana. Ce facem cu el? Îl vindem? Nu-l vindem? Dacă ar fi să ne facem noi casă acolo? Deci era un sentiment din ăsta latent că ar trebui să facem ceva cu el și cumva eram într-un blocaj. Călărețul evalua, deci ne-am uitat care ar fi prețul zonei, dacă am vinde, cam câți bani am luat pe el, dacă ne-am face noi acolo casă, ce frumos ar fi. Deci astea erau argumentele și cumva rămăseserăm blocați până când odată o bună prietenă a venit și ne-a zis: mă, dar de ce nu faceți voi acolo un spațiu comercial? Că uite, dacă îl faceți, eu vi l-aș închiria. Deci argumentul ăsta cumva a înclinat balanța, pentru că m-a și deblocat și atunci în momentul ăla am putut să
ne gândim, să ne imaginăm cu călărețul. Bun, dacă construim un spațiu comercial, am putea să-l construim așa, câștigăm o chirie din el, cam astea ar fi banii, în timp poate facem un etaj deasupra ca să facem și locuință. Și ce vreau să spun că neavând o presiune, deci n-am avut o presiune emoțională nici să vindem terenul, nici să construim pe el o casă, în momentul în care am putut evalua atât cu călărețul, cât și cu elefantul, pentru că elefantul, în momentul în care s-a deblocat călărețul, a putut să aibă sentimente plăcute. Motivație emoțională, exact. Motivație emoțională. Și cred că finalul povestii a fost așa, că da, ne-am apucat și am construit un spațiu comercial, peste care după aceea am și făcut planuri și am și construit o casă. Deci a fost o decizie imobiliară în armonie între călăreț care calcula și elefant. Da. Asta e, Dorin, îți mulțumesc mult pentru exemplu. E fix situația ideală când luăm decizii în general, dar mai ales în contextul ăsta care cântărește greu, și financiar și din perspectiva importanței lui în viața noastră. Și acum, sintetizând, dragilor, deci recapitulând ce am povestit până acum. E important să fiți conștienți că aveți două sisteme decizionale care au priorități și moduri de operare diferite, emoție, rațiune, respectiv elefant, călăreț. E foarte important să cunoașteți sensibilitățile emoționale sau preferințele elefantului, de ce suntem atașați. Și uite, aici mai vreau să aduc în discuție o idee simplă. Când avem un site, o platformă, cum e și Storia.ro, care pe lângă faptul că are o grămadă de anunțuri, peste 200.000 de anunțuri, frumusețea, când îți știi preferințele emoționale ale elefantului, e că poți să le pui în filtre încă de la bun început. Mie ce îmi place foarte mult la platforma asta e că încă de când încep să caut, pot să spun, băi, am nevoie să fie lângă un spațiu verde, vreau suprafața asta, vreau maxim atâtea niveluri, vreau compartimentarea cu tare. Vă întreb, deciziile astea, deci filtrele pe care eu le povestesc acum și pe care o platformă cum e Storia.ro le permite, pe cine ajută de fapt? Cine e ăla care pune filtre și spune, bă, oi fi tu deschis la orice zonă, dar hai totuși să încercăm să ne uităm în zona asta, că tu pe aici umbli în fiecare zi. Ți-o plăcea ție să stai la etajul 8, dar totuși s-ar putea să fie complicat să urcăm scările când se blochează liftul sau dacă nu avem lift. Deci pe cine ajută filtrele de fapt? Pe călăreț. Aia e treaba. Filtrele pe o platformă imobiliară sunt ceva care poate să-ți simplifice decizia pentru că elimină din capul locului toate lucrurile care ar fi tentante emoțional, dar iraționale din perspectiva deciziei. N-are sens să te uiți la așa ceva. Cum, uite, dau o speță, noi toată viața o trăim în nordul Bucureștiului pentru că acolo sunt toate organizațiile cu care lucrăm, acolo avem cercuri sociale, locurile care ne plac, parcuri și așa mai departe. Și atunci, în procesul de căutare, eu de la bun început încerc să restrâng aria de căutare doar acolo. Nu spun că nu sunt deschis la nimic altceva, dar încerc să îmi simplific decizia folosindu-mă și de capacitatea tehnică a platformei. După care, dragilor, analizați la rece cum arată perspectivele astea pe termen mediu-lung ale deciziei voastre. Asta iar e călăreț. Deci după ce știi sensibilitățile emoționale și a apărut shortlist-ul, lista scurtă, dată de filtrare, după aia încearcă să-ți imaginezi viața pe termen mediu-lung acolo, pentru că numai cortexul nostru prefrontal e capabil de așa ceva. Suntem singura vietate care poate să simuleze viitorul la nivelul de complexitate la care putem noi. Și încurajarea e să vizitați și să dați mai multă atenție și mai mult timp proprietăților, respectiv anunțurilor, care sunt la intersecția asta între nevoile emoționale și ce are sens rațional pe termen mediu-lung. Așa ar arăta o decizie bună care face uz de ce e mai folositor în ambele noastre sisteme decizionale, atât în călăreț cât și în elefant. În episodul următor o să vă povestim care sunt sensibilitățile universale ale elefantului, la ce să aveți grijă în general, pentru că contează mult pentru elefantul fiecărora dintre noi. Sperăm că v-a fost cu folos, că vă place genul ăsta de informație și că vă va ajuta să vă dați timpul de care aveți nevoie când vine vorba de o astfel de decizie și să luați decizii cât mai înțelepte și pentru călăreț și pentru elefant.